Ok, acum să vorbim despre vasele de sânge, adică arborele vascular. Acum, lecția asta nu e așa importantă. Eu am început să fac lecția asta și după m-am uitat la întrebări și mi-am dat seama că nu sunt așa multe întrebări despre asta. Este o singură chestie care se repetă foarte mult și pe care vi-o recomand să o învățați. Asta. Vena porta este formată din vena mezenterică superioară, mezenterică inferioară și splenică. Asta chiar s-a repetat. Acum, m-am apucat să fac planșa, deci am zis, haide să fac un video despre asta, că poate cineva vrea să învețe. Dar să știți că eu când am dat admiterea, nu am învățat asta. Mi se părea mult, mult, mult prea grele. Dar, na. Să ne uităm la ele totuși. Ok, începem mai întâi cu circulația arterială. Ok, adică vasele de sânge care pleacă de la inimă. De fapt, de la inimă știm că pleacă aorta din ventriculul stâng, pentru că partea stângă a inimii e partea oxigenată. Știm asta de la video anterior. Pleacă aorta și apoi aorta se împarte în foarte multe rămurele ca să ajungă până la cea mai mică chestie pentru a o hrăni cu oxigen. Hai să vedem. Deci, știm că din ventriculul stâng pleacă artera aortă, iar apoi imediat se are mai multe segmente. Sau, cum să spun, da, are mai multe segmente. În primul rând este aorta ascendentă, pentru că vedem că urcă. Ia stau puțin zoom. Urcă. Apoi face o curbă. Această curbă se numește crosa aortei. Iar apoi coboară pe la spatele inimii, iar aceasta se numește aorta descendentă, pentru că coboară. Când trece prin torace, se numește aorta descendentă toracală, iar când trece prin abdomen, se numește abdominală. La final, se bifurcă sau se împarte în artera iliacă comună, dreaptă, una pe dreaptă, și o arteră iliacă comună pe stânga. De ce? Pentru că aici ar fi oasele bazinului și unul dintre oasele bazinului este ilion, de aici iliacă, cred. Adică, da. Ok, deci, da. Ascendentă, apoi crosa, apoi descendentă, coboară. Hai să vedem acum mai în detaliu cum se împarte. Deci, imediat, din aorta ascendentă, să auzați, inima. Ok, ea pompează sânge la totul, dar și inima este un mușchi și are nevoie de sânge, de oxigen și de toate cele. Și atunci și la inimă vin niște vase de sânge. Acestea sunt arterele coronare, pentru că vin ca o coroană în jurul inimii și se desprind din aorta ascendentă. Ok? Imediat. Și noi știm despre arterele coronare că dacă ele se blochează, este vorba despre un infarct. Ok? Deci, din aorta ascendentă, se despart arterele coronare, care vor hrăni inima. Mai departe. Ok. Aici este un picuț mai complicat, dar din crosa aortei se vor desprinde niște artere. Acum, noi trebuie tot timpul să o gândim logic. Vrem să se despartă chestii ca să ajungă la toate părțile corpului. Acum, o să vorbim despre părțile corpului care vrem să mergem în sus, la gât, cap, creier, și apoi vrem să mergem la mâini. Ok? Și, mă rog, la piept. La piept și apoi la mâini. Și de aceea, din crosa aortei, și pe stânga și pe dreapta, se despart o arteră care să meargă în sus, spre gât și spre față, iar aceasta se numește artera carotidă, și una care să meargă spre mână, iar aceasta se numește subclaviculară. De ce? Pentru că ce e aici? Osul claviculă și trece pe sub. Hai să vedem. Deci și pe stânga și pe dreapta. Hai să începem aici. Din crosa aortei se desprinde artera carotidă comună stângă. Pe stânga. Nu uitați că dreapta și stânga sunt inversate pe desenele anatomice. Deci avem o arteră carotidă comună stângă, care va urca spre gât, cap și așa, și una subclaviculară, care trece pe subclaviculă și vom vedea mai încolo că după se duce pe la mână. Și pe dreapta e la fel, doar că, adică, avem tot o carotidă comună și tot o subclaviculară care va merge la mână, doar că e o mică chestie, nu pleacă direct, astea două, deci pe stânga pleacă direct din crosa aortei. Pe dreapta, mai întâi se face trunchiul brachiocefalic și apoi se împarte trunchiul ăsta în subclaviculară și carotidă, ok? Noi știm artera carotidă din filme, că se ia pulsul la artera carotidă, ok? Trunchiul brachiocefalic este ușor de ținut minte pentru că brachio înseamnă braț. Va merge la braț prin subclaviculară și cefalic știm la capitolul 1 că cefalic înseamnă cap. Una va merge la cap, una la braț.
Ok? Ok. Apoi, noi am vorbit despre arterele carotide comune. De ce o chestie se numește comună dacă urmează să se împartă mai încolo, în internă și externă, ok? Artera asta carotidă se va împărți într-o... Artera carotidă comună se va împărți într-o arteră carotidă externă și una internă. Ce ne mai zice? Și după se vor duce să vascularizeze fața, creierul și așa mai departe. Ce ne mai zice este că aici vom găsi sinusul carotidian de la carotidă. Ok? Care ce este? E un senzor care va vedea, va măsura mereu dacă presiunea este, dacă presiunea arterială este ok și dacă nu este ok, ne va spune și se vor întâmpla tot felul de chestii ca să păstrăm echilibru corpului, să compensăm, să spun așa. Ok, deci carotida este la gât. Din artera subclaviculară, okay, care va trece pe subclaviculă, ne mai spune că se desprinde o arteră, și anume artera vertebrală. Una pe stânga, una pe dreapta. Artera vertebrală, care va urca la creier. Vertebrală de ce? Pentru că trece prin vertebrele astea, cervicale. Ok? E un pic e ușor, pentru că numele cam îți zice unde se duce. Ok, subclaviculara trece pe subclaviculă și, cum am promis, ajunge la braț, la mână. Subclaviculara, după când trece la axil, adică la subbraț, se numește artera axilară. Când trece pe la braț, se numește brahială. Locul ăsta se numește plica cotului. Okay? De la plica cotului, asta brahială, se împarte în radială, pentru că trece pe lângă osul radius. Și când dacă ați învățat deja oasele și așa, este simplu. O să fac un video și despre oase în curând. Când trece pe lângă osul radius se numește artera radială, când trece pe lângă osul ulna se numește artera ulnară. Ok, nu e greu, numele ne zice ce se întâmplă. Ok, am vorbit despre aorta ascendentă, am vorbit, am zis că vine la inimă, prin coronare. Am vorbit despre cross aorta, am zis că se duce la cap prin carotidă și la braț prin subclaviculară. Acum să vorbim despre aorta descendentă și cum va coborâ ea. Ok? Descendenta, aorta descendentă, mai întâi când trece pe la torace, adică pe la piept, se numește toracală, am zis. Și în carte ne zice câteva, cum se împarte ea în astea mici. Bronșice, care merg la plămâni, pericardice, ai care pericardul este sacul în care stă inima, esofagiene, ok? De, astea sunt niște detalii. Acum să trecem și mai jos la descendenta abdominală. Desigur că ea se va împărți în multe ramuri ca să hrănească toate organele din abdomen. Ok? Acum nu știu dacă voi vreți să învățați asta. Ne spune că se împarte în trunchiul celiac, artera mezenterică superioară, arterele renale care merg la rinichi. Uitați. Asta e aorta descendentă, se împarte ea în multe și se împarte. Noi știm asta de la sistemul excretor. În artera renală 1 se duce la rinichiu stâng, o arteră renală se duce la rinichiu drept. Apoi ne spune că se mai împarte în arterele testiculare slash ovariene. Uitați, care merg la ovare slash testicule, una pe stânga, una pe dreapta. Adică noi, practic, ce vedem aici? Vrem să ajungem la toate chestiile ca să le hrănim. Și artera mezenterică inferioară. Ok. Care se duc la tot felul de organe ca aici. Nu vă zic în detaliu, că nici eu nu le știu, nu trebuie ever să știm așa în detaliu, nici la școala de asistență am făcut asta chiar așa în detaliu, dar dacă voi vreți să învățați, să știți că în carte sunt mai în detaliu decât ce am scris eu aici. O parte din intestinul gros, o parte din intestinul subțire, în carte sunt scrise exact ce parte. Ok, deci abdominala se duce la organele abdominale. Și ajungem la spre finalul corpului. Hai să ne mai uităm o dată la imaginea de sus. Am făcut și artera descendentă abdominală și acum știm că la bazin, la osul ilion, se va împărți în artera iliacă comună dreaptă și artera iliacă comună stângă, ca să se ducă la picioare. Desigur, spoiler, că dacă se numește comună, se va împărți în internă și externă. Spoiler. Deci. Am ajuns... am hrănit organele abdomenului, am ajuns la... Asta e tot, artera descendentă abdominală. Ne vom împărți într-o iliacă comună dreaptă și într-o iliacă comună stângă. Artera iliacă... Hai să luăm doar pe o parte, ok? Artera iliacă comună se împarte după într-o internă. Aici e tăiată, adică
nu vedem totul, într-o internă și într-o externă. Artera iliacă externă se continuă să devină artera femurală, pentru că, ghicișe, trece pe lângă osul femur, ăsta e osul femur, osul coapsei. După, la spatele genunchiului, deci spatele genunchiului se numește fosa poplitee, ok? Și atunci artera care trece pe aici se numește artera poplitee. După, aici avem osul tibia și ne spune în carte că avem niște artere tibiale. După, niște artere plantare și digitale la degete, ok? Nu e greu. Pentru că știm că partea, știm la capitolul 1, că partea de sus cu degetele a piciorului se numește partea dorsală și partea talpa a piciorului se numește plantară. Deci nu e greu. Acum vorbim despre circulația venoasă, care este în sens invers. Adică, dacă la arterială plecam de la inimă și mergeam la tot corpul, la venoasă ce vom face? Plecăm la tot corpul ca să ajungem la inimă. Deci facem același drum, doar că în sens invers. În general, cel puțin astea mari, arterile și venele, cum se zice, sunt omologe, sau cum se zice, adică, de exemplu, artera radială, ai și vena radială. Care sunt cele două vene, deci dacă la arterială aveam aorta, la venos avem venele cave. Astea sunt the main ones, sunt cele mari. Venele cave superioară și inferioară vor aduce sângele în atriu drept, ok, sânge dezoxigenat, vena cavă superioară colectează sânge de la partea superioară a corpului și aduce la inimă, vena cavă inferioară de la partea inferioară a corpului și aduce la inimă. Ok, e un pic similar cu ce am făcut până acum. De la cap, creier, gât, nu știu ce, la inimă, prin vena cavă superioară, va veni sânge prin venele jugulare, ok? De la gât. Deci la gât sunt jugulare și desigur că avem și o internă și o externă. Vor veni în vena cavă superioară ca să ajungă la inimă. Acum, mai în detaliu, este că mai întâi trec prin subclaviculară, apoi prin brachiocefalică. Ok? Hai să vedem asta. Ne spune așa că prin unirea venei jugulare interne cu vena subclaviculară, de subclaviculă. Deci când ele se unesc, se formează venele brachiocefalice, care e exact cum am vorbit înainte, adică brachiocefalic, ce înseamnă? Va merge la braț, prin subclaviculară, sau mă rog, acum e în sens invers, vine de la braț, prin subclaviculară, și vine de la cefalic, de la cefal, de la cap, prin jugulară. Așa, ce ne zice? Prin fuzionarea iau naște venele brachiocefalice, una pe stânga și una pe dreapta, ok, e un pic diferit decât la artere. Brachiocefalică stângă, brachiocefalică dreaptă cu brachiocefalică stângă se unesc să formeze vena cavă superioară. Ok? Brachiocefalică, ok? Subclaviculară, subclaviculă, jugulară la gât. Ok. Ce ne mai spune? Vena cavă superioară strânge de la membrele superioare prin, exact ca înainte, axilară, vena axilară, apoi urmează vena subclaviculară, brachiocefalică, și vena cavă superioară. Ce ne mai zice că de la torace, cum ar fi, de la spațiile dintre coaste, de la esofag, bronhi, pericardiafragm, bla bla bla, este diferit aici, vine prin sistemul azygos, nu știu cum se pronunță, azygos, nu știu cum se pronunță, care nu vă îngrijorați, nu trebuie să știți asta, este o venă și niște prietene de ale ei pe aici. Nu vă îngrijorați prea tare, am zis-o doar că e în carte. Ok, la membrele superioare ne spune că sunt două sisteme, unul de vene profunde, adică mai spre adânc, și unele mai superficiale. Venele profunde ne spune în carte, dar nu ne dă exemple, că au același nume cu arterele care le însoțesc, de exemplu, vena brachială, vena ulnară, radială, ok, țineți minte, la oasele mâinii. Iar venele superficiale, fără să ne dea nume, sunt cele la care se fac injecțiile venoase, dar o să aveți timp să învățați asta la școala de asistenți, deci nu vă îngrijorați. Apoi, ne trecem la vena cavă inferioară, care colectează sânge din partea inferioară și ne dă câteva exemple. De la bazin, rinichi, gonade, adică testicule slash ovare, prin venele lombare, din partea lombară, adică din partea posterioară, de la spate a abdomenului, de la ficat, prin venele hepatice. Ok, doar niște exemple așa. Acum, ce ne mai zice? Este că o venă specială, pe care noi o știm de la sistemul digestiv, a
o venă specială este vena portă. Pentru că ce face vena portă? Poartă nutrienți de la intestin la ficat. Și noi am vorbit despre asta, că mâncăm, mâncare ajunge în intestin, o digerăm, scoatem de acolo ce ne trebuie, glucoză, proteine și așa mai departe. Și ce facem cu ele din intestin? Le vom duce la celule să le hrănim, dar mai întâi ne oprim la ficat, pentru că ficatul este fabrica care va procesa. Și de aceea trebuie să avem o circulație specială, sau cum să spun, un drum special ca să ducem toți nutrienții ăștia la fabrica de procesare, la ficat. Și ce s-a întrebat de foarte multe ori, ne spune așa, că vena, deci noi din desen, noi nu trebuie să știm în detaliu, dar din desen o să înțelegem totul, ok? Că totul este super conectat, ok? Stomac, splină, pancreas, ficat, vezica biliară, intestin, totul, totul e conectat. Ne spune așa, și i-a întrebat de multe ori, că vena portă este formată din unirea a trei vene, mezenterică superioară, mezenterică inferioară și splenică. Acum, desigur că nu trebuie să știm pe desen unde sunt la examen, doar să știm asta. Vena portă este formată din superioară, deci mezenterică superioară, mezenterică inferioară și splenică. Din nou, vena portă este formată din vena mezenterică superioară, vena mezenterică inferioară și vena splenică. Ok? Toate se aducă nutrienții aici prin vena portă la ficat. Despre părțile inferioare este similar cu ce am făcut la arterial. Vena cavă inferioară este formată prin unirea venei iliace comune drepte cu vena iliacă comună stângă. Ele se unesc și vena portă. Și desigur, cum am învățat până acum, că această venă iliacă comună este formată din unirea venii iliace interne și externe. Cea externă, o luăm în sens invers, ok? De exemplu, avem vena femurală la femur, la osul femur, care după se continuă cu externa, care după se face comună, două comune se unesc să facă vena cavă inferioară. Sper că am explicat bine. Deci, femurală urcă de la femur și este, și devine externă. Când externa cu interna se unesc, se numește iliacă comună. Și la fel și pe cealaltă parte. Când comuna dreaptă cu comuna stângă se unesc, se face vena cavă inferioară. Ok? Ce ne mai zice? Deci, externa ia de la picior, iar interna se duce la bazin, la organele din bazin. Deci, nu vă îngrijați cu astea, astea sunt doar dacă vreți voi așa extra să le învățați. Nu sunt multe întrebări despre asta. Capilarele sinusoide din lobulul hepatic se varsă în... Deci, întrebarea asta nu e în Corint, nu știu de unde este, cred că răspunsul este A. Nu, don't worry about, nu vă îngrijorați despre asta. Vena portă aparține, deci ce e vena portă? Este vena de la ficat, care poartă nutrienții de la intestin la ficat. Aparține mari circulații, circulații limfatice sau mici circulații? E bine, răspunsul este mari circulații. De ce? Marea circulație e la sistem, ok? Mica circulație e doar la plămâni. Ce este în mica circulație? Vene pulmonare și artere pulmonare. Ne zice simplu, mica circulație, circulația pulmonară, vene pulmonare, artere pulmonare. Arterele coronare se desprind din, deci arterele coronare vin ca o coroană în jurul inimii și se desprind din aorta ascendentă, din prima, ok? Primul lucru pe care trebuie să-l hrănim când ieșim din ventricul este inima. Deci aorta ascendentă, care urcă. Artera mezenterică inferioară vascularizează, deci asta este artera mezenterică inferioară la abdomen. Vă zic eu răspunsul din... Deci este răspunsul A. Nu vă, adică, sincer, nu vă îngrijorați să învățați chiar așa în detaliu. Astea sunt în carte. Ne spune că... Vă zic doar dacă vă interesează, dar nu cred că interesează pe nimeni. Artera mezenterică inferioară vascularizează partea stângă a colonului transvers, colonul descendent, colonul sigmoid și partea superioară a rectului. Ok, nu cred că v-a învățat nimeni asta, dar... Mă rog. Participă la formarea venei porte. Vena portă este formată din vena mezenterică superioară, mezenterică inferioară și vena splenică. Deci, splenică. Prin unirea venelor mezenterică superioară, mezenterică inferioară și splenică se formează vena portă. Vena splenică participă la formarea venei porte. Vena portă este formată din mezenterică inferioară, mezenterică superioară și splenică. Ok, și de anul trecut, din arterele subclaviculare se desprinde. Ok, arte ne spune că din arterele subclaviculare se desprinde artera vertebrală, despre care noi am vorbit, că trece prin vertebre, și mai este una pe care eu nu am menționat-o, artera toracică internă.
Nu e asta, pentru că e artera toracică internă. Artera vertebrală, corect. Carotidă, nu. Carotidă se desprinde din arcul aortic. Și artera intercostală anterioară. Ne spune în carte că, într-adevăr, după ce din subclavicul, nu putem să vedem pe imagine asta, după ce din subclaviculară se desprinde toracica internă, din aia abia se desprinde intercostala anterioară. Ok? Guys, nu vă îngrijorați despre asta. Deci, nu vă îngrijorați despre asta. Uitați, anul trecut au fost doar două întrebări dintre astea. Deci, nu vă îngrijorați. De fapt, a fost singura întrebare, pentru că următoarea o știm. Participă la arcătuirea venei porte. Vena portă. Mezenterică superioară, mezenterică inferioară și splenică. Deci, toate cele de mai sus. Astea sunt toate întrebările. Din nou, don't worry about it. Nu vă îngrijorați despre asta. Nu trebuie să știți toate astea. Și dacă pică o întrebare sau două, e ok, gen. Dacă știți să rezolvați și la alte întrebări, e ok. Doar țineți minte asta cu vena portă, că ați văzut că s-a repetat de multe ori.